Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Am în minte așa o chestiune de igienă electorală după deciziile Curții Constituționale de ieri. Care este explicația ok-ului dat de către cei de la CCR pentru candidatura lui George Simion? M-aș întreba, zic eu, destul de legitim. Ei bine, dacă i-a interzis pe Diana Șoșoacă și pe Călin Georgescu, și George Simion, în mod logic, ar fi trebuit să fie interzis, fără niciun dubiu acest lucru. Și atunci mă gândesc așa că rămâne totuși, dacă ne aducem aminte, blatul PSD Aur din noiembrie, de la alegerile din noiembrie, din primul tur, blat pe care a fost recunoscut de către Ciolacu cu Alfred Simonis, dacă vă mai aduceți aminte, în acea postare. Bineînțeles că ei spun că au glumit, că nu-i vorba de așa ceva, dar se știe foarte bine că peste tot s-au dat voturi pentru ca un suveranist să ajungă în turul 2. Și mă gândesc la faptul că PSD vrea cu ardoare să ne împingă să votăm varianta europeană a lor, adică pe Crin Antonescu, care să ajungă în turul 2 și să mai ajungă în turul 2 și candidatul lor manchurian, George Simion. Altă explicație nu există. În nota aceasta trebuie înțelese și alegerile de anul trecut, pentru că am și o nedumerire dacă ar fi ajuns în turul 2 Ciolacu cu Simion sau cu Călin Georgescu, da? Dacă ar fi ajuns Ciolacu în turul 2 cu oricare dintre ăștia, inclusiv cu Călin Georgescu, nu cred că s-ar mai fi anulat de către CCR alegerile. Nu spun că nu trebuia anulat turul întâi pentru toate fraudele și toate ingerințele externe. Spun totuși că dacă am anulat atunci turul întâi pentru niște lucruri similare, spun că nu ar fi avut ce căuta validați de către CCR candidați precum George Simion, Victor Ponta sau Crin Antonescu, după invalidarea primului tur, așa cum vă spuneam. Sunt personaje la fel de nocive și destul de periculoase pentru funcționarea democrației și a statului de drept, precum Călin Georgescu. O să vă arăt ceva foarte, foarte interesant. Cum ne facem noi de râs, cum ne face pe noi de râs Diana Șoșoacă. E ceva de groază, dar am zis că trebuie să vă arăt neapărat. E traducere Google direct de apare odiosul român Șoșoache. De fapt, e odioasa româncă Șoșoache. Iată cum ne facem noi de râs. Odioasa româncă Șoșoacă, într-o scrisoare către Putin, invadează teritoriul Ucrainei. Ea vorbea că să nu ne bage în război, nu? Iată că ne-ar băga în război cu Ucraina. Liderul anti-ucrainean al partidului român SOS România, Diana Șoșoacă, i-a scris o scrisoare liderului rus Vladimir Putin, plângându-se de refuzul de a o înregistra ca candidată, cacofonie intenționată, la președinția României și afirmând că vrea să reîntoarcă teritoriile presupus românești aparținând astăzi Ucrainei. Motivul scrisorii lui Șoșoacă către Putin a fost decizia Comisiei Electorale Centrale, BECU,
Biroul Electoral Central, de a o descalifica pentru a doua oară la funcția de președinte, la alegerile pentru funcția de președinte, din cauza declarațiilor sale neconstituționale. Odioasa politiciană crede că în realitate aceasta este legată de apelurile ei repetate de a stabili relații bune cu Rusia și că în România s-a instaurat de fapt o adevărată dictatură. Avem teritorii românești deținute ilegal de Ucraina din cauza pactului Ribbentrop-Molotov-nedrept. Ca paranteză, acest pact pe care îl denunță Șoșoacă și îl denunțăm cu toții, este un pact de pe vremea lui Stalin, făcut între Uniunea Sovietică de atunci și Germania nazistă, ca să ne înțelegem. De fapt, Șoșoacă bagă pactul acesta Ribbentrop-Molotov în cârca ucrainenilor. Deci pactul lui Ribbentrop-Molotov-nedrept, care a fost denunțat și de aceea avem dreptul să apărăm românii din acele teritorii pe care dorim să le returnăm. În acest sens, ea cere ca această cerere a ei să fie luată în considerare în negocierile care au loc privind pacea din Ucraina. Și ne mai aduce aminte cei de la Pravda Europeană, de la Adevărul European. Ia să vedem cum ne-am făcut de râs și atunci. Când a fost dat afară Șoșoacă din Parlamentul European pentru că striga "In God we trust, in God we trust". Hear the truth. Some of the people are my voters and I come here for them. I don't care. All the Romanians from poll said clearly they don't want Ursula again because she's a criminal. Why are you screaming? De ce strigi, o întreabă cealaltă europarlamentare. Ne aducem aminte cum țipa dincolo de engleza mizerabilă, precară, o engleză de baltă, în care nu pronunță nimic bine. Hai să ne amintim. Ia să ne Juninca. De fapt, asta nu e juninca. Asta e o biboliță, de fapt. Țipa "In God we trust, in God we trust" și ne-a făcut de râs în toată Europa atunci, dacă vă aduceți aminte. Urât, mizerabil, jegos chiar. Și înainte de a trece la subiectele din Ucraina, vreau să vă mai dau o veste. Președintele francez, Emmanuel Macron, propune să înlocuiască avioanele americane F-35 și antiaeriana Patriot cu alternative europene. Asta se întâmplă, oameni buni, în momentul în care în Statele Unite ale Americii au loc aceste manevre de neconceput acum câteva luni, manevre care sunt în sprijinul Rusiei, manevre care, după părerea mea, vor aduce mari prejudicii, deja aduc, dar vor aduce în continuare mari prejudicii Statelor Unite, care nu vor fi spălate, nu vor fi recuperate nici de acum în 10 ani. Îmi spunea un prieten din Statele Unite ale Americii că, Vasile, noi nu o să reușim să ne revenim după tot damage-ul, toate stricăciunile pe care Trump le face în ultimul timp. Și dacă un an de zile, zicea acest om, dacă un an de zile Donald Trump rămâne la Casa Albă, atâtea stricăciuni și atâtea damage-uri vor fi, zicea el damage-uri, că așa zice, deja s-au obișnuit să vorbească un fel de romgleză, vor fi încât noi, cei din Statele Unite, nu ne vom reveni nici măcar în 10 ani. Atenție la aceste lucruri, pentru că omul știe foarte bine ce se întâmplă acolo, niște lucruri groaznice, și economice și politice, care nu vor putea fi reparate ușor.